Cum poate să se schimbe viața în câteva secunde? Exact această întrebare i-a trecut prin minte lui Alexei când a răspuns la apelul telefonic care avea să schimbe totul. Devotat meseriei sale și respectat în cercul său, Alexei se afla în mijlocul unei rutine epuizante în spital, când telefonul mobil din buzunarul halatului său a vibrat. Nu și-ar fi putut imagina că aceasta avea să fie începutul celui mai mare coșmar al său. La celălalt capăt al firului, o voce îngrijorată a spus: "Fiica dumneavoastră a avut un accident. Este grav. Acum o aduc aici." Pentru o clipă, Alexei a fost paralizat. Lumea din jur părea să se oprească, iar el auzea doar bătăile frenetic ale inimii sale. Maria, fiica sa de 15 ani, era cea mai mare bucurie a lui. O adolescentă plină de viață, cu un zâmbet capabil să lumineze orice cameră. Iar acum ea lupta pentru viața ei. Fără să piardă vremea, Alexei a alergat spre camera de urgență. Coridorul spitalului, pe care îl cunoștea atât de bine, nu i-a părut niciodată atât de lung. Când a ajuns la camera de urgență, a văzut targa pe care o împingeau asistenții. Maria era inconștientă, palidă, cu răni vizibile pe față și pe corp. Alexei a simțit o apăsare în piept. Ca medic, văzuse astfel de situații de nenumărate ori. Dar acum totul era diferit. Era fiica lui. "Alexei, ne vom ocupa de ea. Ai încredere în noi," a spus colegul său, doctorul Victor, punându-i o mână pe umăr. Alexei a dat din cap, dar în realitate se simțea neputincios, o senzație pe care nu o mai experimentase niciodată. Înțelegea perfect ce înseamnă aceste răni și care era prognoza. Voia să intervină, voia să-și salveze fetița, dar se afla între rolurile de medic și de tată. Și ca tată, nu știa ce să facă. În timp ce medicii lucrau, Alexei a rămas lângă ei, urmărind fiecare mișcare. Mintea lui era sfâșiată între șoc și amintiri. Își amintea de Maria când avea 8 ani, alergând prin grădină cu părul împletit. Își amintea ziua în care a învățat să meargă pe bicicletă, cu un zâmbet strălucitor care părea să provoace întreaga lume. Își amintea nopțile când stătea lângă el și cerea ajutor la teme, spunând că vrea să devină medic, ca el. Și acum ea era acolo, fragilă și vulnerabilă, aflată între viață și moarte. Ușa camerei de urgență s-a deschis, iar Anna, soția lui, a intrat cu ochii plini de lacrimi. "Ce s-a întâmplat, Alexei? Ce s-a întâmplat cu fetița noastră?" întreba ea, plângând. Alexei a îmbrățișat-o, încercând să-i transmită puterea de care el însuși avea nevoie. "Ea este în mâinile noastre, Anna, trebuie să credem." Dar în adâncul sufletului, Alexei știa că soarta Mariei nu depinde doar de credință. Fiecare secundă care trece părea o eternitate. Și în fiecare moment se întreba de ce ea, de ce s-a întâmplat asta cu fiica lor. Așteptând, Alexei a realizat că acesta va fi cel mai greu moment din viața lui. Nu ca medic, ci ca tată. Tensiunea din spital era palpabilă. Alexei stătea nemișcat lângă targa Mariei, fără să-și dezlipească privirea de la fiica sa, în timp ce monitoarele medicale emiteau semnale sonore constante. Știa ce înseamnă aceste cifre, știa la ce indică fiecare semnal sonor, dar în acel moment mintea lui părea incapabilă să perceapă realitatea. Tatăl lui Alexei a preluat rolul medicului. Maria era înconjurată de o echipă dedicată de medici. Chirurgi, asistente și tehnicieni lucrau cu frenezie, încercând să inverseze daunele cauzate de accident. Alexei voia să strige, să intervină, să facă ceva, dar știa că ar fi doar o piedică. Se simțea neputincios. O senzație teribilă pentru un om obișnuit să salveze vieți. În timp ce observa cum Maria luptă pentru viața ei, în mintea lui se derulau fleșuri de amintiri. Își amintea cum era când era o fetiță mică, alergând prin parc și râzând, emitând un sunet atât de pur, încât părea că luminează întreaga lume. Își amintea primele ei cuvinte, ajutând-o cu temele, nopțile când nu dormea, studiind pentru a fi cea mai bună din clasă. Și își amintea ultima masă pe care au mâncat-o împreună, cu doar câteva ore înainte de accident. "Voi fi puternică, ca tine, tata," i-a spus ea, zâmbind cu încredere. Această amintire acum îl rănea ca un cuțit în inimă. Anna, soția lui Alexei, a ajuns la spital în stare de disperare. A traversat coridoarele, aproape că se împiedica, iar când a văzut-o pe Maria, plânsul ei a fost ca un strigăt care a răsunat în întreaga cameră. Alexei a îmbrățișat-o, încercând să o consoleze, dar în realitate el însuși se simțea sfâșiat. Minutele păreau ore. Medicii făceau tot ce puteau, comprese, medicamente,
intervenții chirurgicale. Dar situația era prea critică. În cele din urmă, șeful echipei medicale s-a uitat la Alexei și Anna, expresia feței sale exprima o tristețe profundă. Alexei, a început el cu grijă, am făcut tot ce am putut. Rănile s-au dovedit a fi prea grave. Este timpul să vă luați rămas bun. Această frază a sunat ca o lovitură directă în piept. Alexei a simțit cum îi slăbesc picioarele, iar Anna a început să plângă necontrolat. Cu pași nesiguri, s-a apropiat de Maria. Fata era inconștientă, dar Alexei o ținea strâns de mână, ca și cum ar fi vrut să-i transmită toată puterea rămasă. Fetița mea, ai fost atât de curajoasă, atât de minunată. A șoptit el cu lacrimi curgându-i pe față. Îmi pare rău că nu am putut să te protejez, dar oriunde ai merge, să știi că vei fi mereu mândria mea. Anna s-a apropiat și ea, ținând-o pe Maria de cealaltă mână. Camera părea că s-a oprit în timp ce soții își luau rămas bun de la fiica lor. Afară, zăpada cădea liniștit, ca și cum întreaga lume plângea împreună cu ei. Ceasul de pe perete ticăia, dar lui Alexei și Annei le părea că acest moment durează o eternitate. Durerea era insuportabilă, dar realitatea crudă stătea în fața lor. Maria nu mai era. Spitalul, unde Alexei își petrecuse zilele salvând vieți, părea acum un labirint de durere și goliciune. După ce și-au luat rămas bun de la Maria, Alexei și Anna au rămas în cameră, incapabili să plece, de parcă orice pas spre ușă i-ar fi lipsit pentru totdeauna de fiica lor. Anna stătea pe un scaun, cu mâinile tremurânde strângând la piept paltonul Mariei, de parcă acest gest simplu ar fi putut să o țină aproape. Alexei, la rândul său, mergea în sus și în jos, neștiind ce să facă. Imaginea Mariei pe targă era încă imprimată în memoria lui și simțea că, cu fiecare secundă, pierde o parte din el. Se uita la Anna, la fel de devastată ca și el, și simțea o vinovăție copăleșitoare. Alexei era medic, unul dintre cei mai buni, dar nu a reușit să-și salveze propria fiică. Era o ironie crudă, o povară pe care știa că o va purta până la sfârșitul zilelor sale. De ce, Alexei? Anna a întrerupt în cele din urmă tăcerea, vocea ei fiind aproape un șoptit. De ce cu Maria noastră? Era atât de tânără, atât de plină de viață. Alexei nu avea răspunsuri. Stătea în genunchi în fața Annei, ținându-i mâinile tremurânde. Nu știu, Anna, aș da orice să schimb locurile cu ea. Tot. S-au îmbrățișat, împărtășind o durere atât de profundă, încât părea că a înghițit totul în jur. Afară, zăpada continua să cadă, acoperind lumea cu o pătură albă tăcută. Iar în interiorul spitalului, greutatea pierderii Mariei părea insuportabilă. Au trecut câteva ore, iar procedurile birocratice au început. Alexei a primit documentele, termeni medicali pe care îi știa pe de rost, dar care acum păreau crude și impersonale. Semna hârtii cu mâinile tremurânde, simțindu-se din ce în ce mai gol cu fiecare semnătură. Pentru un om obișnuit să se confrunte cu moartea în cadrul profesiei sale, această experiență era diferită. Era personală. Era insuportabilă. Târziu în noapte, Alexei și Anna au părăsit spitalul. Ieșirea a fost dificilă, de parcă lăsau pe Maria în urmă pentru totdeauna. Fiecare pas spre ușă părea mai greu decât precedentul. Când în cele din urmă au trecut pragul, Anna s-a prăbușit pe cea mai apropiată bancă și a început să plângă necontrolat. Alexei s-a așezat lângă ea, îmbrățișând-o, dar el însuși nu putea găsi puterea de a rosti un cuvânt. Între ei, tăcerea era întreruptă doar de plânsul Annei și de mișcarea ușoară a vântului care aducea răcoarea iernii. În timp ce stăteau, Alexei a ridicat privirea și a văzut luminile spitalului. Instituția care era atât de familiară părea acum străină și îndepărtată. Pentru prima dată, a simțit că, poate, nu va mai putea fi niciodată medicul de dinainte, omul de dinainte. Dintr-o dată, atenția lui a fost atrasă de un sunet îndepărtat. A auzit voci bâlâânde venind din direcția intrării în spital. Acolo vorbeau doi medici, iar Alexei l-a recunoscut pe unul dintre ei, pe șeful chirurgului care o tratase pe Maria. Fără să vrea, Alexei a început să asculte. O frază s-a evidențiat, în vocea medicului se auzeau note de îndoială. De la cuvintele lui, ochii lui Alexei s-au lățit, iar el a rămas nemișcat. Ce a auzit tocmai? Inima i-a început să bată mai repede, iar pentru prima dată de când Maria plecase, Alexei a simțit ceva diferit. O scânteie de speranță, amestecată cu confuzie. Alexei a stat nemișcat, iar vocile medicilor din apropiere continuau să răsune. Părea că fiecare cuvânt pătrunde direct în conștiința lui,
reverberând cu ecouri imposibil de ignorat. Ați văzut semnele. De aceea am cerut să facem o a doua analiză, a spus șeful chirurgului cu un ton serios, dar ușor încurajator. Da, dar toate acestea sunt foarte subtile, a răspuns o altă voce, în care Alexei a recunoscut-o pe asistenta șefă. Dacă nu ați fi insistat pe o verificare mai detaliată, am fi închis cazul. Alexei s-a ridicat încet, de parcă un instinct primitiv îi controla mișcările. Inima îi bătea în piept, în timp ce încerca să înțeleagă ce a auzit. Semnale? O verificare mai detaliată? Despre ce vorbeau? A mers spre voci, uitând pentru o clipă de durerea care îl devora. Întorcându-se după colț, Alexei i-a văzut pe cei doi medici stând la intrarea în spital. Se uitau în dosarul medical, iar expresiile lor oscilau între concentrare și îngrijorare. Alexei și-a curățat gâtul, întrerupând conversația. Amândoi medicii s-au întors, surprinși de apariția lui. Doctor Ivanov, a spus chirurgul, simțindu-se stânjenit, îmi pare foarte rău pentru pierderea dumneavoastră. Nu știam că sunteți încă aici. Alexei a ignorat cuvintele de consolare. Ce ați spus despre semne și analize? Este cumva legat de fiica mea? Cei doi medici s-au schimbat privire intante. În cele din urmă, șeful chirurgului a suspinat, realizând că nu va putea evita subiectul. Alexei, am revizuit analizele Mariei. Am găsit ceva ce ar putea fi important. Cât de important? În vocea lui Alexei se simțea un amestec de speranță și disperare. S-a apropiat, aproape smulgând dosarul din mâinile chirurgului. Ce ați descoperit? Deocamdată nu putem spune nimic cert, a spus asistenta, încercând să-l liniștească pe Alexei. Dar există o probabilitate ca Maria să fie arătat o reacție minimă la stimulul pe care l-am verificat. Este slabă, dar suficientă pentru a face încercări suplimentare. Pentru o clipă, Alexei a tăcut. Mâinile îi tremurau în timp ce ținea dosarul, iar ochii alergau rapid peste datele scrise în el. Era medic, știa exact ce înseamnă aceste cifre. În interiorul său a început să se nască o mică speranță, dar se străduia din răsputeri să o controleze. Nu voia să se agațe de ceva ce ar putea să se destrame din nou. De ce nu mi-ați spus asta mai devreme? A întrebat Alexei, vocea lui fiind grea de emoții. Am meritat dreptul de a ști. Am vrut să ne asigurăm înainte de a da false speranțe, a explicat chirurgul. Dar acum credem că merită să încercăm ceva mai mult. Ne pregătim să începem un protocol experimental care ar putea oferi Mariei o șansă. Cuvântul șansă a răsunat în mintea lui Alexei. A simțit că lacrimile îi vin din nou în ochi. Dar de data aceasta erau diferite. Nu era disperarea copăleșitoare de dinainte, ci un amestec de frică, speranță și hotărâre. Vreau să-mi văd fiica acum, a spus el ferm. Chirurgul a ezitat, dar în cele din urmă a dat din cap. Desigur, te vom duce la ea. Dar, Alexei, vreau să înțelegi că totul este încă neclar. Nu putem promite nimic. Înțeleg, a răspuns Alexei, deși în adâncul sufletului său se agăța cu disperare de această fărâmă de speranță. A urmat medicii înapoi în spital, iar Anna, care încă stătea pe bancă, se uita la el cu un amestec de confuzie și așteptare. Trecând prin coridoarele care înainte îi se păreau sufocante, Alexei a simțit ceva diferit. Poate că nu era sfârșitul. Alexei s-a întors în camera unde se afla Maria. Atmosfera părea la fel, dar pentru el ceva se schimbase. Acea mică șansă pe care o ofereau testele umplea de un nou sens fiecare monitor care clipea, fiecare sunet emis de aparatele care îi susțineau viața fiicei sale. Anna, alergând după el, văzând cum intră împreună cu medicii, se uita la el cu confuzie. Alexei, ce se întâmplă? A întrebat ea. Vocea ei era plină de frică și speranță. Medicii au găsit ceva, a răspuns Alexei, ținând-o de mână. Există semne, Anna, mici, dar există. Nu putem renunța încă. Anna și-a pus mâna pe piept, încercând să înțeleagă aceste cuvinte. În ultimele zile, mintea ei fusese cuprinsă de gândul că o vor pierde pe Maria. Acum, gândul la speranță părea simultan o ușurare și o povară. Dar ce se va întâmpla dacă nu va funcționa? A șoptit ea cu lacrimi în ochi. Alexei a îmbrățișat-o cu bâlândețe. Și ce se va întâmpla dacă va funcționa? Nu putem opri încercările. Nu acum. Șeful chirurgului le-a explicat rapid planul operației. Propunem să folosim un protocol experimental care stimulează creierul pacienților aflați în comă profundă. Este o metodă nouă, deocamdată fără prea multe succese,
dar avem motive să credem că Maria ar putea reacționa. Care sunt riscurile? A întrebat Alexei, expresia lui fiind tensionată. Cel mai mare risc este că protocolul nu va funcționa și starea ei va rămâne neschimbată, a răspuns doctorul. Dar nu există dovezi că aceasta ar putea să-i agraveze starea. Alexei s-a uitat la Anna, care a dat din cap. Amândoi înțelegeau că nu aveau altă opțiune. Dacă ar putea face ceva pentru Maria, chiar și o șansă mică, ar face-o. Echipa medicală a început pregătirile. Între timp, Alexei și Anna au rămas lângă Maria, ținând-o de mâini. Alexei a vorbit cu ea așa cum făcea în momentele dificile, așa cum vorbea când ea era foarte mică, o fetiță speriată. Maria, suntem aici, cu tine, dragostea mea. Trebuie să fii puternică, ca întotdeauna. Credem în tine. În pauzele dintre lacrimi, Anna și-a amintit un moment special. Îți amintești, Alexei, cum a căzut ea de pe bicicletă și s-a rănit. A spus că nu va mai merge niciodată cu bicicleta, dar a doua zi a încercat din nou. A fost întotdeauna atât de curajoasă. Alexei a zâmbit, deși lacrimile curgeau în valuri. Ea este o luptătoare și acum va lupta din nou. Timpul părea să se întindă, în timp ce echipa medicală pregătea echipamentele pentru protocol. Alexei urmărea fiecare mișcare, incapabil să stea liniștit. Voia să ajute, voia să facă ceva, dar pentru prima dată a trebuit să se bazeze pe alți medici. Era neplăcut pentru un om obișnuit să controleze totul. În cele din urmă, chirurgul s-a întors spre ei. Suntem gata să începem. Va trece ceva timp înainte să aflăm dacă sunt răspunsuri. Alexei și Anna s-au dat la o parte pentru a face loc echipei, dar ochii lor nu s-au dezlipit de Maria. A fost un moment de totală neputință și tot ce puteau face era să aștepte. Când a început protocolul, Alexei a închis ochii și a făcut ceva ce nu mai făcuse de mulți ani. S-a rugat. A cerut o minune. A cerut ca fiica lui să aibă o a doua șansă. În acel moment, timpul părea că s-a oprit, iar fiecare secundă părea o eternitate. Alexei și Anna nu aveau decât să aștepte un semn, măcar un indiciu că speranța mai există. Protocolul experimental a început, iar camera a fost cufundată într-o tăcere absolută, întreruptă doar de sunetele aparatelor care monitorizau starea Mariei. Alexei și Anna stăteau la distanță și observau munca medicilor. Părea că timpul se întindea nemilos, transformând secundele în minute infinite. Ochii lui Alexei erau fixați pe monitorul care arăta activitatea cerebrală a Mariei. Era aproape imposibil să observe vreo schimbare pe grafice, dar nu-și putea lua privirea de la ele. Fiecare fluctuație părea un rază de speranță, deși ar fi putut fi doar oscilații normale. Va supraviețui, Alexei? A întrebat Anna, ținându-le strâns de mână. Vocea ei era aproape un șoaptă, plină de vulnerabilitate, pe care Alexei o vedea rar în ea. Este puternică. Anna, dacă există măcar o mică șansă, Maria se va agăța de ea. Știu asta, a răspuns Alexei, fără să-și ia privirea de la monitor. Echipa medicală lucra cu precizie și atenție, corectând parametrii protocolului și monitorizând fiecare detaliu al stării Mariei. Chirurgul principal s-a adresat soților, explicând că primele semne pot să nu apară imediat, dar le-a cerut să nu-și piardă credința. Aceste momente inițiale sunt foarte importante, dar rezultatele pot fi la început barela imperceptibile. Nu vă descurajați. Anna a dat din cap, dar Alexei știa că cuvintele doctorului nu-i puteau liniști neliniștea. Simțea cum, cu fiecare clipă care trecea fără progres vizibil, un nod se strângea în pieptul său. Deodată, unul dintre monitoare a emis un alt sunet. Era un sunet barela imperceptibil, dar suficient pentru a atrage atenția întregii echipe din cameră. Pe graficul care monitoriza activitatea cerebrală a Mariei a apărut o mică oscilație care nu fusese acolo înainte. Ce a fost asta? A întrebat imediat Alexei, inima lui bătând nebunește. Doctorul principal s-a apropiat de monitor și a studiat datele. Ar putea fi un reflex mic. Sau ar putea fi un semn de reacție la stimul. Anna și-a acoperit gura cu mâinile, încercând să-și stăpânească plânsul. E bine, nu-i așa? Înseamnă că reacționează? E un început, a răspuns doctorul cu prudență. Încă e prea devreme pentru concluzii, dar e încurajator. Alexei a simțit cum inima îi bate și mai repede. A luat-o pe Anna de mână și s-a uitat la Maria, ca și cum voința lui ar putea să o aducă înapoi la viață. Maria, suntem aici. Ne auzi? Suntem cu tine, copilul meu. În cameră s-a reinstaurat tăcerea.
Toate privirile erau fixate pe monitoare. Medicii continuau să corecteze parametrii protocolului, încercând să stimuleze și mai mult reacția Mariei. Fiecare mică fluctuație pe grafic era o val de speranță pentru Alexei și Anna, care acum se agățau de fiecare semn minuscul. Indiferent cât de lent și nesigur era progresul, ceva din interiorul lui Alexei a început să se schimbe. Pentru prima dată în câteva zile, a simțit că există o posibilitate reală, deși fragilă, de a-și aduce fiica înapoi. S-a uitat la Anna, în ochii căreia erau lacrimi, dar acum erau alte lacrimi. Este puternică, Alexei. Maria noastră este puternică, a spus ea. Vocea ei tremura. Da, este puternică, a răspuns el cu convingere. Și vom fi alături de ea până la capăt. Atmosfera din cameră s-a schimbat. Nu mai era o atmosferă de disperare absolută. A apărut speranța, chiar și timidă. Și pentru Alexei, asta era tot ce avea nevoie în acel moment. Activitatea de pe monitor a început să devină din ce în ce mai constantă, făcând pe toți din cameră să devină atenți. Deși era încă prea devreme pentru a vorbi despre asta, datele arătau o ușoară îmbunătățire a reacțiilor neurologice ale Mariei. Alexei a simțit cum inima îi bate, amestecând frica și speranța. Alexei, asta e real? A întrebat Anna cu ochii mari, ținându-le strâns de mână. Doctorul principal s-a apropiat. E încă foarte devreme, dar semnele sunt promițătoare. Trebuie să continuăm observația și să ajustăm tratamentul. Alexei, cu experiența sa medicală, știa că fiecare secundă contează. A încercat să nu grăbească lucrurile, dar nu a putut să nu simtă o explozie de optimism. A strâns-o pe Anna de mână, ca și cum ar fi vrut să împărtășească cu ea această speranță fragilă. Maria era în continuare nemișcată, respirația ei fiind monitorizată de aparate. Dar deja începeau să apară mici reflexe musculare. Medicii și-au schimbat privirile, activându-și eforturile de a stabiliza starea ei. Ea este o luptătoare, a spus Alexei, mai mult pentru sine decât pentru ceilalți. A fost întotdeauna așa. Anna, ștergându-și lacrimile, a dat din cap. Îți amintești cum a căzut prima dată de pe bicicletă? A durut-o atât de tare, dar a insistat să se ridice și să încerce din nou în aceeași zi. Alexei a zâmbit, în ciuda tensiunii. Da, ea nu a renunțat niciodată, nici la bicicletă, nici la viață. Observând-o pe Maria, au început să-și amintească momentele memorabile din copilăria ei. Aceste amintiri păreau să le întărească legătura cu fiica lor și să susțină speranța. Alexei își amintea cum Maria iubea să deseneze, umplând casa cu hârtie și acolorate. Anna povestea despre seriile când fiica lor insista să le citească povești, chiar și când era epuizată. Discuția a fost întreruptă de un sunet clar de pe monitor. Medicii s-au apropiat imediat, studiind datele. Avem o îmbunătățire a reflexelor motorii, a anunțat unul dintre medici, uitându-se la Alexei. Acesta nu este un rezultat final, dar este un pas. Alexei a simțit cum lacrimile îi curg pe față. Știa că va fi un drum lung, dar acest mic progres era suficient pentru a-i reînvia hotărârea. S-a apropiat de Maria, a luat-o de mână și a spus în șoaptă: "Ești o fată bună, copilul meu. Suntem aici și nu vom pleca nicăieri. Continuă să lupți." Anna i-a pus o mână pe umărul lui Alexei, arătând că, în ciuda tuturor durerilor, în acel moment erau împreună. A fost o luptă pe care niciunul dintre ei nu și-a ales-o, dar pe care o vor înfrunta în armati. În cameră a devenit mai animat. Medicii continuau să corecteze procedurile, iar Alexei și Anna rămâneau lângă Maria, privind-o de parcă ar putea să-i transmită toată energia lor. Totuși, Alexei știa că acest moment de speranță era încă învăluit în incertitudine. Dar pentru prima dată în câteva zile, a putut să respire puțin mai adânc, simțind că, poate, viața le oferă o șansă. Lumina dimineții a început să pătrundă prin feronerie, inundând camera de terapie intensivă cu o strălucire bâlândă. Alexei și Anna stăteau lângă patul Mariei, obosiți, dar plini de speranță. Medicii monitorizau fiecare semnal cu precizie, ajustând aparatele. Acesta era un moment critic. Deodată, Maria a mișcat ușor degetele. Alexei a rămas nemișcat, neștiind dacă a văzut cu adevărat. "Anna, ai văzut asta?" a întrebat el, vocea lui fiind plină de emoție. Anna a dat repede din cap, lacrimile curgându-i pe față. "Da, Alexei." A mișcat. Medicii, avertizați de cuplu, s-au apropiat.
Monitorul arăta o activitate mai stabilă, iar reflexele Mariei reacționau mai clar. Părea că trupul ei luptă în sfârșit pentru viață. Alexei a strâns-o puternic de mână pe fiica sa, așteptând o nouă reacție. Maria? A chemat el încet. Dacă mă auzi, mișcă-ți degetele din nou. Lent, aproape ca un șoaptă, degetele Mariei s-au mișcat. Anna și-a adus mâinile la față, plângând de emoție. Alexei a simțit cum inima îi bate. Pentru o clipă, a uitat că este medic, a uitat de protocoale, a uitat de tot. În acel moment, a fost pur și simplu un tată. Ea reacționează, a anunțat unul dintre medici. Este un progres semnificativ, dar trebuie să fim încă prudenți. Alexei nu a putut să-și stăpânească fericirea. S-a aplecat spre Maria, îmbrățișându-i cu bâlâândețe fața. Suntem aici, fetița mea. Te întorci la noi. Următoarele câteva zile au fost o combinație de speranță și incertitudine. Maria a început să arate semne de recuperare, deși încet. Medicii au explicat că procesul va fi lung, dar Alexei și Anna erau pregătiți să facă față oricăror încercări, doar pentru a-și aduce fiica înapoi. Într-o zi, în timp ce adormise lângă pat, Alexei a simțit o apăsare pe mână. Era Maria. Ochii ei erau întredeschiși și se uitau la el. Tata, a șoptit ea cu o voce slabă. Alexei s-a trezit imediat. Inima lui aproape că a explodat de emoție. Maria, draga mea, a strigat el, chemând-o pe Anna, care a intrat repede în cameră. Bucuria era atât de mare, încât au plâns cu toții trei, în timp ce medicii confirmau că Maria este în siguranță. În săptămânile următoare, starea Mariei a continuat să se îmbunătățească. Fiecare mic pas înainte era sărbătorit ca o victorie. Cei trăiți au apropiat și mai mult familia, întărind dragostea și recunoștința pe care o simțeau unii pentru alții. În noaptea în care Maria a fost în sfârșit externată, Alexei și Anna au dus-o acasă, unde îi aștepta o mică sărbătoare. Aici s-au adunat prieteni și rude care i-au susținut în timpul încercărilor dificile. Maria, încă nevenită în sine, zâmbea la vederea atâtor oameni care o iubeau. Alexei, ținând un pahar în mână, a rostit un toast. Anul acesta am primit cel mai mare cadou, viața fiicei noastre. Nu vom putea niciodată să ne exprimăm pe deplin recunoștința, dar am învățat că dragostea și speranța pot depăși chiar și cele mai întunecate momente. Când sala a izbucnit în aplauze, Maria s-a uitat la părinții ei și a zâmbit. Știa că a fost o luptă dificilă, dar datorită sprijinului lor era pregătită să înceapă totul de la capăt. Îți place această poveste? Vrem foarte mult să știm ce credeți. Așa că lăsați un comentariu mai jos. Dacă nu sunteți încă abonați, profitați de ocazie să vă abonați la canal și să faceți parte din această comunitate incredibilă. Și nu uitați să verificați celelalte materiale pe care le-am pregătit cu drag pentru voi. Ne reauzim în următorul videoclip.